România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit, bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Nu știu cum să încep altfel această emisiune decât povestind ceea ce văd eu cu ochii mei. Copilul meu este zilnic cufundat și confruntat cu ecrane, cred că mai multe ore stă pe calculator decât o fac eu. Nu zic că școala nu se poate face online, mai ales când e vorba despre copiii mai mari, ei au capacitatea de a înțelege și de a relaționa și am văzut și profesori care își fac treaba bine, foarte bine și înțeleg aceste mecanisme și știu să le mănuiască și chiar pot fi atractivi în timpul acestor cursuri online. Așa cum am văzut și am auzit într-o grămadă de situații și despre oameni dezinteresați. Asta e treaba. Nu cred că aici e problema, ci în acea relație emoțională pe care fiecare dintre acești copii și-o stabilește în comunitate. Școala este un loc care funcționează pe baza afinităților de grup. Există o teorie care spune că foarte mulți copii de astăzi sunt mai orientați către grupul lor de copii decât către grupul de părinți. Îi spune copiii orientați către egali. Iar la asta contribuie cel mai mult aceste ecrane. Înțeleg în egală măsură că în cazul unei epidemii trebuie să avem restricții și îmi dau seama de ce există această limitare școlară. E vorba și despre profesori, despre oamenii care lucrează acolo, nu numai despre copii. Expunerea e mai mare. Și înțelegând lucrurile astea, îmi dau seama că e foarte greu să știu care e decizia corectă între o școală online și una fizică. De asta trebuie să socotim împreună astăzi câteva date despre situația de fapt. Autoritățile din București țin școlile închise încă două săptămâni din cauza epidemiei. Rata de infectare este trecută de 3 la 1000 de locuitori, ba chiar merge spre 4. Iar asta înseamnă scenariu roșu. Nu toată lumea procedează la fel. De exemplu, la Bistrița sau la Suceava, ambele cu scenariu roșu, au lăsat școlile să decide individual ce norme aplică, iar până acestea se hotărăsc, școala funcționează normal. Presiunile pentru redeschiderea școlii au devenit mai importante, mai ales după preluarea lor de către PSD. Gabriela Firea cere apăsat în ultimele zile ca acestea să revină la normal. Un mesaj asemănător vine de la Asociația Școlilor Private, care spune că orele se pot desfășura în condiții normale, iar în mai multe state europene, care au declarat carantină, școlile au rămas deschise, printre ele Anglia, Portugalia, Irlanda, Franța. Un articol din revista Nature spune chiar că este foarte puțin probabil ca acestea să fie nuclee de infectare. Iar într-o serie de intervenții publice, profesorul Mircea Miclea arată că învățământul online este o variantă deficitară pentru elevi atât din punct de vedere educațional, dar și emoțional. La fel spune și medicul Mihai Craiu. În plus, există nemulțumiri majore din partea elevilor și părinților față de sistemul de predare online. Nu numai că orele pierd din calitate, dar în multe locuri acestea nici măcar nu se țin, lăsând copiii de izbeliște. Ministrul Tătaru spune că preferă școala față în față, dar că decizia corectă este să închidem acolo unde rata de infectări este mai mare. Domnul Orban a dat un răspuns eliptic și a zis: întrebați celelalte țări de ce nu procedează la fel ca România. Sunt multe studii și mulți specialiști care spun că măsura de a închide școlile este una bună pentru că acționează înaintea epidemiei și că da, ar trebui să facem asta. Câte state, atâtea modele. La 0372069599 eu vă întreb dacă sunteți de acord cu închiderea școlilor. Dacă rata de infectare depășește 3 la 1000, este mai bine să ne asumăm un risc calculat, dar copiii să nu piardă din calitatea educației, sau ne izolăm și sperăm că anul de școală poate fi recuperat în viitorul apropiat, nu? Că până la urmă, astea sunt lucruri care se pot recupera. Viața, sănătatea sunt mai importante. Și cine trebuie să ia decizia asta? Școala sau autoritățile locale? 0372069599. Pornim dezbaterea. Primul care vorbește este Valentin. Salut, Valentin! Vă salut, bună ziua! Valentin, sunt 34 de ani din București. Am un băiețel de 6 ani. Și bine, sunt multe subiecte, sau mă rog, ar fi foarte multe lucruri de spus, încerc să le zic așa într-un rezumat. Personal nu sunt de acord cu școala online, din cauza faptului că mai mult nu se face decât
să se facă, asta unul la mână, doi la mână, dacă ar fi să fie un plus, să zic așa, școala online, poate că ar fi pentru copii, pentru elevi, dar nu ca și nivel de acumulare de cunoștințe sau de pregătire, ci pur și simplu că se mai destind și că discută între ei și nu rămân închiși în sinea lor cu gândul că e virus și că e periculozitatea atât de mare. Bun, dar... dar ca și pregătire, ca și pregătire, ca și nivel de cunoștință, de asimilare, sub nicio formă. Deci mai mult nu se face decât da, să se facă. E adevărat, dar... Aici e o chestiune medicală. Și o chestiune medicală, de fapt. E o chestiune medicală, perfect de acord. E o chestiune medicală. Dar am văzut, sper să nu greșesc, și aici v-aș ruga să mă ajutați dumneavoastră, că sunt convins că aveți statisticile mai bine decât mine. Au ales să închide școli, cinematografe, restaurante în interiore, etc. Însă, din toate sondajele ce le-am văzut prezentate pe diverse posturi de televiziune, tocmai cele în care sunt cele mai puține focare declarate, tocmai cu acelea au început restricțiile. Adică, nu știu în câte școli s-au declarat focare, nu știu în câte restaurante au fost declarate focare. E mai greu la restaurant, da, să declari focar. Poți să vezi eventual dacă faci ancheta epidemiologică, că s-a pornit un super spreader de acolo. Însă, au închis aceste lucruri, da, și rata tot crescută, da, de infectare. Bun. Ce să înțelegem? Că faptul că ai închis și ajungem spre 4, vorbesc de București, da? Că ajungem spre 4, dacă nu le închideai, acum eram undeva la 5, adică nu văd nicio ameliorare a situației, nu văd absolut există. Nimic. Săptămâna trecută, la 2 săptămâni după ce s-au închis școlile în București, rata de infectare a copiilor, adică a celor până în 19 ani, copii și adolescenți, a scăzut în premieră. Era aproape 7% și a ajuns la 6,43%. Știu că pare puțin, dar în același timp e un semnal, pentru că sunt și persoane până la vârsta de 19 ani infectate, în speță 15.000. Da. Și un ultim lucru care aș vrea să-l mai punctez ca să las loc și celorlalți urmăritori care doresc să intre în direct, aș face un apel și aș spune că n-ar trebui să ne dezumanizeze această pandemie sau aceste măsuri luate, să zic așa, pe alocuri sau haotic de către guvern, pentru că și în rândul profesorilor am văzut că există dezbinarea asta și cearta asta între ei sau diferența asta de idei. Am văzut că și la ei unii sunt în partea stângă, să zic așa, ceilalți sunt în partea dreaptă și ajung la fel ca și oamenii de rând să se contrazică. Tu zici că asta e o chestiune politică? Adică noi discutăm aici și o chestiune politică, așa punem problema? Eu a zice că măsurile nu sunt clare sau, mă rog, le aruncă cumva, autoritățile aruncă cumva în vina cetățeanului totul, respectați. Școlile le aruncă în atribuțiile autorităților locale sau, cum este cazul de fața profesorilor, să-și asume etc. Unii profesori văd bine, alții nu văd bine și vă dați seama, e o situație haotică la nivel global. Da. Ori dacă nu vii cumva în sprijinul oamenilor, dacă nu încerci cumva să-i calmezi, pentru că există panică și în rândul profesorilor, da? Ca și în rândul oamenilor de rând, da? De zi cu zi. Și dacă arunci totul în seama celuilalt, vă dați seama că e destul de greu ca cineva să-și asume. Sigur, este o chestiune, e o problemă la nivel global, da? Este o problemă cu care se confruntă tot globul. Dar haideți să fim un pic mai umani, haideți să fim un pic mai atenți cu noi, haideți să fim un pic mai uniți, haideți să încercăm să fim un pic, adică nu doar să te critic pe tine că tu vrei într-un fel, că vrei școala deschisă, eu că nu vreau școala deschisă, aici... și tu să încep cu argumentele tale, eu cu argumentele mele, care bine nu o să ajungem niciodată la niciun rezultat. Și doar ne certăm și ne certăm și ne certăm și ne certăm și ajungem și la alte lucruri mai grele. Îți mulțumesc. Atunci cineva trebuie să ia o decizie, dar e foarte grea decizia asta, plus că guvernul nu are cum să se ocupe de toate locurile din țara asta. Am mai spus chestiunea asta. Suntem și noi oameni mari, vaccinați, cum să spunem, mă rog, majoritatea, și putem să gândim împreună niște lucruri. De asta v-am invitat astăzi să cântărim, să vedem cum e mai bine. Sigur că există și avantaje și dezavantaje. Un avantaj este că ești întotdeauna înaintea epidemiei. Dacă ai închis, este foarte simplu, foarte comod, cum spunea Mircea Miclea.
De ce să mai faci și alte focare și alte îmbolnăviri? Ai închis, pierzi din calitatea învățământului, asta e. Până la urmă școala o recuperezi, nu? Să vor întoarce odată vremurile bune, ai lucrurile puse deoparte, domnule, asta e, anul viitor reluăm materie, știm că avem o generație care undeva trebuie să recupereze. Mai e și calitatea asta individuală a fiecăruia dintre noi. Domnule, ești într-o situație de asta în care ai pierdut, încearcă și pe cont propriu, nu? Merge și așa. Nicolae, bine ai venit la România în direct. De care parte da, ești? Păi vă spun din start că eu pledez în general pentru școala online, chiar dacă este mult stigmatizată, așa să spunem, în ultima perioadă. Am un copil în clasa 1, a fost clasa 0, mare parte din ea, sau mă rog, nu chiar mare parte, a făcut-o în online, dar în condiții foarte, foarte serioase, în sensul că învățătorul, cadrul didactic s-a preocupat, a simțit că vor urma vremuri complicate și s-a implicat foarte mult încă de la început, a făcut lecții foarte serioase în online cu ei. Adică are tehnologie și un profesor dedicat, asta spui, o situație exact, rezolvată. Exact, da. Ne-a rugat să ne adaptăm cât se poate de repede la noua realitate. Am folosit la început platformele clasice, gen Skype și așa mai departe. Când acestea nu mai puteau fi folosite pentru că s-au aglomerat, am trecut la o platformă privată care ne-a pus la dispoziție o școală online mult mai aplicată și mult mai bună, mult mai folositoare, și așa am mers mai departe și am ajuns în același scenariu și în această toamnă, practic. Am mers la școală 2 săptămâni la început, pentru că da, am început cu toții școala. Practic, după 2 săptămâni, școala respectivă, fiind una cu mulți copii de top din capitală, a trecut în scenariul roșu. Din scenariul roșu al școlii, toată capitala a trecut în scenariul roșu și iată ne aflăm în această situație. Practic, copiii nu au mai ajuns să revină nici în ziua de astăzi la școală. Bun, dar asta înseamnă că pentru copilul tău e bine. Contraargumentul este că nu toată lumea se descurcă la fel de bine. Adică nu poți ridica această calitate a învățământului peste tot la fel de bine. Ai și spus singur, domnule, suntem într-o școală de top, aici lucrurile merg bine, părinții se preocupă, profesorii se preocupă. Mai este însă ceva în schimb și mă uitam pe interviuri pe care l-a dat Mircea Miclea. Este și o componentă emoțională care nu funcționează la nivel de calculator. Adică chiar dacă copilul tău va primi informație de cea mai bună calitate și se vor forma reflexe, acolo, în comunitate, el pierde sau câștigă niște lucruri și această comunitate nu mai are. Cum compensezi acest gol emoțional? Copiii cresc împreună, atingându-se, simțindu-se, păi, vorbind. Tocmai asta vreau să spun, că chiar dacă lucrurile la noi funcționează în online și funcționează bine, aș putea spune, chiar dacă unii profesori refuză chiar și în momentul de față să facă ore online, sunt profesori chiar și într-o astfel de școală care refuză să-și facă orele online. Nu pot să înțeleg cum se întâmplă lucrul ăsta, dar se întâmplă. Chiar și așa, aș recomanda mai degrabă, chiar și în situația în care ne aflăm, un scenariu de tip cumva alternativ. Adică, dacă în școală situația se impune, într-adevăr, s-au înregistrat 3 cazuri, școala se închide pentru 14 zile, după 14 zile copiii trebuie să revină la școală, trebuie să mai interacționeze cumva, să relaționeze între ei, profesorul trebuie să-i verifice. Chiar învățătorul ne spunea, măcar o săptămână, dacă aș reuși cumva să mai interacționez cu ei fizic, aș putea să evaluez mai corect, cumva, și așa mai departe. Iată că nu s-a mai întâmplat lucrul ăsta fizic, pentru că nu s-a mai putut. Deci cumva aș alege partea mixtă, chiar dacă capitala se află în situația asta, cumva școala să decidă. Dom'le, avem 3 cazuri, ok, închidem școala pentru următoarele 14 zile. Acum copiii ar fi putut să revină la școală, însă s-a decis și s-a decis și iar. Îți mulțumesc, Nicolae. Uneori mă gândesc că decizia asta autorităților e un substitut pentru decizii mai grele. Dom'le, nu închidem străzi, nu închidem localități, nu punem măsuri de carantină foarte dure, închidem școlile. Se cheamă că am făcut ceva. Școala oricum a fost un fel de cenușăreasă de-a lungul timpului. Lasă că recuperează ei. Pare că am pus o interdicție. Ori s-ar putea să fi pus o interdicție într-un loc care nu ne afecta chiar atât de tare.
nu știu, poate mai curând petrecerile la care polițiștii își fac poze cu Adi Minune să fie o problemă mai importantă, zic. Nu, aici înțeleg că totuși poliția și-a făcut treaba, dar nu poți să prinzi toate petrecerile. În fine, Andrei e la România în direct. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Vă sunt din Timișoara, am 28 de ani și sunt, pot să spun, proaspăt, cadru didactic. Deci vin din tabăra opusă, să spun. Dar nu e opus nimeni aici, eu zic că noi colaborăm. Exact. Dar hai să vedem de ce e opusă totuși în viziunea ta. De ce e opusă în viziunea mea? Pentru că unii părinți sunt de acord pro și contra școlii online sau școlii clasice, în varianta clasică. Eu personal sunt de opinie că predau în mediul universitar și sunt de opinie că trebuie să facem școala față-înfață. Chiar și în mediul universitar? Adică nu poți colabora cu oamenii ăștia pe ecrane? Chiar și în mediul universitar. Vă dau un exemplu. Cum pot eu să-i explic pe domeniul proiectării, în cazul meu, proiectării mecanice, unui student direct, neinteracționând cu el, nearătându-i fizic cum se execută un anumit proces. El îl va vedea doar la nivel de video sau la nivel de o animație, o schemă. Am înțeles asta. Am văzut chiar astăzi o fotografie de la Harvard, acolo unde doamna profesoară care preda pe niște ecrane în fața câteva zeci de copii, avea o tablă electronică din care filmul respectiv, sau mă rog, ce scria ea pe tablă, pleca către copiii respectivi. Adică, mă rog, tehnologia există. N-aveți voi bani acolo pentru tehnologia asta. Asta e diferența dintre România și America. Exact. Adică metode se găsesc. Dar exact. Pentru restul școlii, ce faci? Exact. Și sunt de acord cu antevorbitorul meu care spunea anterior legat de o variantă mixtă. Aș merge și pe o variantă mixtă sau chiar să fie la decizia fiecărei unități de învățământ. Da, avem 3 cazuri pe o anumită facultate sau în anumită școală, închidem 14 zile. Am și după care putem continua. Serios și cinstit, te rog, răspundem la o întrebare. Toți colegii tăi merg la ore pentru că prea des și prea mult mi se semnalează că profesorii nu-și fac treaba. Măcar în mediul universitar toată lumea e prezentă acolo, la cursuri, la seminarii? Cinstit? În mare parte, da. Cum? Dar cum se explică genul ăsta de atitudine? Pentru mine e de neînțeles. De ce să nu-ți ții măcar ora online? Nu mai sunt riscuri, nu se întâmplă nimic. Stai într-un birou, ești singur tu cu niște oameni, 2 ore, ce e atât de greu? Cred că tehnologia și personalul didactic îmbătrânit. Nu ai spus că ești într-o facultate tehnică? Da. Păi și cum? Și stai puțin că cine e îmbătrânit acum a trăit ultimii 20 de ani numai în preajma unor calculatoare? Da, mă credeți că sunt persoane care poate în momentul intrării în pandemie, în martie, ei nu știau să opereze un calculator decât pentru a trimite niște mail-uri. Atunci ne lovim de problema asta, brusc trebuie să-i școlim sau să-i instruim să se descurce pe platforme de gen Zoom sau alte platforme pe care le folosește universitatea. Fantastic ce-mi povestești, fantastic ce-mi povestești. Și zici că predau tehnică mai departe oamenii ăștia, nu? Adică învață... Da, e realitatea cruntă, nu are să ne ascundem după coadă. Păi nu ne ascundem, îți mulțumesc pentru sinceritate, Andrei, chiar foarte importantă. Da, ăsta e un motiv. De exemplu, la Constanța, unde avem un Consiliu Național al Elevilor, sau mă rog, oameni mai pasionați acolo, au făcut la un moment dat o statistică și într-un liceu de top din 32 de ore se făcuseră doar 14 în online. Adică oamenii rămăseseră pe din afară la celelalte ore, primiseră filmulețe și așa mai departe. Și de aici înțeleg și eu supărarea multor părinți. Prieteni, făceți-vă orele online. Dacă nu știți cum, încercați cu un prieten, că o să vă ajute. Dar există mereu această chestiune. Nu puteți să vă luați banii pe niște ore care nu sunt efectuate. Mai bine în condițiile astea, chemăm pe copiii înapoi la școală. Ce zici, Raluca? Bine ai venit! Bine v-am găsit! Mă auziți? Te ascultăm! Da, eu sunt medic. Am o fetiță în clasa 5-a. Se pricepe evident mai bine decât mine la orice tehnică. Este la un liceu, la un colegiu bun din Iași, eu sunt din Iași.
N-am niciun reproș față de felul în care se desfășoară orele. Este în regim hibrid. O săptămână merge la școală, o săptămână stă online. Ea e mulțumită în ambele feluri că online se scoală mai târziu și la școală merge cu copiii. Profesorii poartă mască, elevii poartă mască. Nu s-a pus niciodată problema să nu se poarte mască. Toți profesorii țin orele. Toate problemele de tehnică au fost rezolvate pe cât posibil de rapid. Nu am ce să reproșez și zic treaba asta cu școala online, să zicem mulțumesc că aveam această posibilitate, nu? Acum 30 de ani stăteam acasă și gata. Da, iar asta. Să mergi la... Da, păi, nu, ce să facem? Trebuie să luăm cei mai buni. Știu că tehnica încă nu e destul de bună ca la Harvard, dar trebuie să facem tot posibilul și dacă nu sunt profesorii specializați, cum facem noi cursuri MC plătite de noi, atunci și ei pot să-și facă niște cursuri că îi ajută în meseria lor, nu zic. Pentru că altfel te duci la școală. Eu nu sunt de acord acum să închidem toate școlile și cred că ar trebui o decizie luată într-adevăr de școală. Însă, sunt clase mai mici și știu din propria experiență care stau clar peste grămadă, sunt și 4 deci într-o clasă, cu tehnică, deci cu posibilități. Nu vorbesc de la țară, unde sunt și puțini și necăjiți, unde stau clar peste grămadă absolut, fără măști, că obosești la un dat să spui și știu și catedrații care nici nu spun. Hai că nu se ia, că nu știu ce ești pe aia, dacă se îmbolnăvește careva, e celălalt de vină, totdeauna. E cam greu în ziua de azi, dar trebuie să ne adaptăm, nu? Parcă păi, nu ne e ușor să consultăm... Deci tu știi clase în care nu se respectă, cum să zic, deciziile astea, care ar trebui să fie hibrid la voi, da? Și... Deci la liceul la care e copilul meu n-am probleme. Nu este nicio problemă. Dar la alte clase știu, da. Păi și cum îți explici faptul că oamenii sunt... cum să zic, iresponsabil, ăsta e termenul, da? Și că și părinți și copiii acceptă situația asta? E mai simplu. Copiii nu știu și de ce să poartă mască. E mai simplu să stai fără mască, să nu, să nu respecti regulile, nu? Parcă eu am mai intrat toată pe tema asta. Interesul personal. Nu ne pasă. Și nu cred în COVID. Sau, mă rog. Mi-a spus o profesoară la un moment dat, apropo de situația asta, că sunt foarte mulți părinți care văd profesorii drept bone. E mai simplu să-i lași acolo, sub supraveghere, indiferent de condiții. Dar la profesor... Nu. Educația se face acasă. La școală este școală, educația e acasă. Nu, tu trebuie să-l duci de acasă. Dar într-o bine, eu am o formație mai rigidă, așa, probabil la un liceu foarte sever, dar nu contează. Educația e acasă, școală e școală. Într-o clasă în care sunt 40 de copii, cineva se gândește și la profesorul acela? Păi vă dați seama că e foarte greu. A, pe de altă parte, să știți, nu ar trebui să existe asemenea clasă. Dar aici e altă discuție. Da, în fine, 40 de copii de clasa a doua, imaginați. E superb. O să ai și traumă sonoră de acolo. Și nu ascultă, și când zic 40 de copii de o clasă, sunt niște clase de astea cu care copiii provin de niște familii foarte fițoase de obicei. Și am văzut și părinții fără măști când iau copiii de la școală. Am obosit. Dacă îmi e foarte greu să zic tot timpul, era să mă și bătaie, puneți masca, puneți masca, puneți masca. Nu pot să mă fac nici când văd că ne afectează pe toți. Am zis, cum zic eu, de cancer mor singur. De COVID, nu. Mai e câțiva cu tine. Da, sau pleacă ei doar și tu trăiești cam cum trăiești, așa că știi că e amor, dar nu crezi. Nu, eu nu cred în COVID, așa cum nu cred în atom sau ce. Nu, dar există, să știți, și profesori foarte dedicați care își fac treaba și chiar cred că preferă să facă online. Nu știu exact acum, sigur că îți place interacțiunea emoțională, dar ce să facem, că nu-i cazul acum, vorba nu știu cui. Dar eu nu mă mai pot îmbrățișa? Păi frate, eu nu mă îmbrățișez cu oricine. Hai să păstrăm așa un pic. Da, așa e, nu e o perioadă ușoară. Dar ce ar fi să ne adaptăm ca să ajungem înapoi la un moment dat la viața dinainte? Că dacă nu ne adaptăm și toți suntem viteji aiurea, mai dureze mai mult. Da. Îți mulțumesc, Raluca. Ăsta e motivul pentru care guvernul a luat această decizie care e mai simplă și mai comodă. Dom'le, ca să putem ajunge mai repede în viitor. Dacă întrerupi lanțul contagiunii, în mod evident boala se transmite mai greu și într-o perioadă mai scurtă de timp vom reuși să scăpăm. S-ar putea să ne întâlnim cu decizii de restricții mai ample în săptămânile următoare. Pe de altă parte, de ce să nu spunem că în situații mult mai dificile decât ale noastre, decât a noastră, alte state au procedat complet diferit. Iar asta arată că
1. În școli nu există o rată de transmitere atât de mare și 2. La mână că procesul de relaționare emoțională dintre copii și că e de educație față în față nu poate fi recuperat prin altă manieră, oricât de bună ar fi ea. E rândul lui Vlad să vorbească la România în direct. Bine ai venit, Vlad. De care parte te situezi? Salut, Cătălin. Înainte să înceapă școala, m-am situat în grupul celor care predau pentru învățământ online sau cel mult hibrid. Acum, după aproape 2 luni, hai să zicem o lună jumătate, în care s-au desfășurat cel puțin 3 săptămâni de cursuri online și am văzut cum se desfășoară, aproape că îmi doresc să se reia învățământul cel puțin în forma hibrid. Explică. Pentru că, din păcate, la clasa copilului meu, care este elev în clasa a treia, la o școală vânată din București, nu știu dacă bună, dar vânată, învățătorul alege să țină orele online strict prin mesaje pe una dintre platformele pe care le are la dispoziție, scrise, efectiv nu se predă. Cum? Și doar se trasează... Deci, dă niște mesaje sau se înregistrează și le explică copiilor? Nu, mesaje text. Mesaje text. E un chat. Deci, nu înțeleg. Cum se desfășoară o oră? Păi nu se desfășoară. Tocmai aia e ideea. Nu se desfășoară, deci copiii, pentru că... Așa, copiii stau acasă și primesc de la învățător ce au de făcut, ce aveți voi de exact. Făcut. Exact. Noi, ei, cine are chiar să le facă în ideea respectivă. Asta da, nu e școală. Păi nu e școală, da, exact. Și mă frustrează chestiunea asta atât mai mult cu cât la finalul lunii august n-am vrut să aștept să vedem ce o să spună școala. Și am întrebat școala în ce mod s-au pregătit printr-un mail. Surprinzător mi-au răspuns repede și mi-au spus că cum s-au pregătit din punct de vedere epidemiologic, sanitar, cum au organizat cursuri prin care cadrele didactice să fie instruite și apte pentru a putea aborda învățământul online, pentru că era evident că se va ajunge și acolo, chiar dacă s-a început cu toată lumea în clasă. Aici aș face în discuție și faptul că, dacă nu spun greșit și sper să nu mă înșel, maximum de elevi admiși într-o clasă ar trebui să fie de 25 și în clasa copilului meu sunt 31. Păi, ok, s-a început așa. Școală vânată, da. Dar nu v-ați plâns? Că asta e foarte important. Adică n-ați luat legătura cu profes, cu învățătorul, cu conducerea școlii, să-i spuneți, domnule, e ceva bizar. Da. Și? Ba da. Și nu am primit răspuns decât cel pe care am fost obligat să-l dea, pentru că am cerut și niște informații cu caracter public, cele despre cum au folosit bugetele, ce bugete i-au cerut și cum s-au utilat. Dar mai departe de atât, școala pur și simplu a refuzat dialogul, iar ca în multe alte situații a reușit să faci un demers comun împreună cu ceilalți părinți, fiecare cu convingerile lui și cu disponibilitatea de a se implica sau nu, s-a dovedit a fi sortită eșecului, respectiv ce demersuri am făcut a trebuit să le fac de unul singur. Să mă scuze colegii tăi de clasă, aici nu e o chestiune de credință, aici este un act ilegal care se întâmplă. Sunt niște oameni care nu își fac treaba, dar care își iau salariile. Da, dar sincer, oricât de mare ar fi frustrarea, prefer să mă concentrez pe ce înseamnă educația copilului meu, nu pe educația elevilor, părinților elevilor de la clasă. Îmi dai voie să fiu foarte sincer cu tine, pentru că ți-e frică pentru copilul tău că va fi exclus de grup, pentru că... Care grup? Nu știu, când că se urcă la școală. La casă, nu mai există grupul. Învățătorul o să aibă o atitudine mai altfel față de copilul tău? Bănuiesc. Parțial deja o oare. Nu te judec, știu că așa se întâmplă în România, da. Asta este cel mai puternic argument pe care l-am tot primit de-a lungul timpului când am vrut să negociez cu școala un pic mai dur. Fix asta mi s-a zis, ok, copilul o să aibă de suferit, o să fie tratat altfel și nu vrei să faci asta, e clasa a treia, mai răbdare un an jumătate, că după aia se schimbă garnitura și... Sau nu. Va trece în alt ciclu, adică nu va mai fi cu același învățător, dar fiind la aceeași școală, nu știu acum. Totuși sper în urma de credulitate pe care o am că nu se va transfera așa o istorie din clasa a treia în clasa a cincea, astfel încât încerc să îndemn, să forțez școala prin toate metodele să
să-și facă datoria. Mai ales că am propus, am întrebat, ok, ce aveți nevoie? Cum putem contribui noi, părinții? Că am contribuit până anii ăștia, slavă Domnului, am cumpărat mai multe decât m-am cumpărat în casă pentru școală. Ok, da. Contribuim, cumpărăm laptop, proiector, microfon, tot ce e necesar. Nu, pur și simplu, Vlad, am vorbit degeaba. Îți mulțumesc și îți țin pumnii. M-a întristat relatarea ta. De prea multe ori în România, în școala din România, profesorii se poartă ca și cum ar avea autoritate asupra grupului de părinți sau asupra copiilor. Și sunt sprijiniți de mulți alți părinți în aceste situații, dar aici lucrurile sunt un pic înțelese. Noi suntem parteneri în creșterea acestor copii. Școlile sunt obligate să dea explicații la cererea părinților, la diversele cereri ale părinților. De ce s-a întâmplat lucrul acesta? Cum s-a întâmplat povestea cealaltă? Școlile sunt echipate și întreținute din bani publici, ba mai mult, pe lângă banii publici respectivi, aducem bani și de acasă pentru a rezolva diverse, multe situații. Nu există un raport de superioritate, vă atrag atenția, între funcționarul educator și părinte sau copil. Aici lucrăm împreună. Iar când nu vă faceți treaba sau considerăm că nu vă faceți treaba, este dreptul nostru firesc de a vă pune măcar întrebări la care trebuie să răspundeți. Așa sunt legile statului, dar și ale firii aici. Cristina e la România în direct. Bine ai venit! Bună ziua, bine v-am găsit sau bine v-am regăsit. E o dezbatere destul de dificilă. Eu vă sun în calitate de mamă a unui puișor de până în 3 ani, puișor care anul acesta a început grădinița, grupa mică. După ce am reușit să-l obișnuiesc să meargă la grădiniță sau de fapt să nu mai plângă, acum îl țin acasă. Se fac cursuri online, dar nu pot, pentru noi nu este un succes, de fapt este un dezastru. Să fim ceea serios, e și foarte greu la vârsta asta, adică... Da. Pe de altă parte, este clar că noi nu putem să ne mințim frumos angajatorul, să spunem că lucrăm de acasă, dar în același timp să avem grijă și de un copil până în 3 ani, și nu vorbesc numai de 3 ani, ci de 4 ani, poate și un pic mai mare, este foarte dificil, în sensul că acum depinde fiecare ce lucrează, dar este dificil să răspunzi la telefoane, să-ți faci activitatea de zi cu zi și tu, de fapt, în realitate, să zici că lucrezi de acasă și să ai și grijă de copil. Pe de altă parte, merg și pe ideea, ok, nu-l mai duc la grădiniță, ce soluție am? Că nu pot să stau 24 din 24 cu el acasă. E clar că îl scot pe stradă sau îl duc într-un parc, unde intră în contact cu ceilalți copii. Deci n-aș putea să spun că este izolat 100%. E o dezbatere foarte dificilă, pentru că, deși antevorbitorii mei spuneau că educația se face acasă, dați-mi voie să vă spun că da, poate cei care ascultă Europa FM și au acces la tehnologie, au acces la telefoane, au acces la un radio, pentru acești copii, pentru copiii celor care vă ascultă, educația se face acasă, dar pentru foarte mulți copii din mediile defavorizate, educația se face la școală. Din păcate, vrem sau nu vrem să știm lucrul acesta, copiii de azi care vor fi adulți peste 10-20 de ani, o parte din copii care au stat acum acasă au fost abuzați, au fost bătuți, au fost... Ce vreți dumneavoastră să fie, au fost copii care au fost efectiv maltratați în această perioadă de părinților și n-au avut unde să meargă. Pentru ei era un refugiu această școală. Și au pierdut o mare parte din educație, să spunem lucrul acesta. Ba mai mult, dacă în București, după cum l-ai auzit pe Vlad mai devreme, poți să faci ceva presiuni, să pui întrebări, să te audă lumea, să faci scandal, cum se spune pe românește, dacă lucrurile nu merg cum trebuie, s-ar putea ca în alte părți să fie abandonat cu totul. Adică știi cum e, că statul slăbește pe măsură ce te depărtezi de punctele sale esențiale. Unde să suni, ce să faci dacă într-o școală nu-și face cineva treaba și este acolo unde se agață harta în cui sau e vreun pol al sărăciei extreme, unde nimeni nu-și vede de treabă. Cum o să procedezi mai departe? Că aici sunt foarte curios, adică trebuie să angajez o bonă.
Mi-e foarte clar. Am luat pe cineva, este foarte clar că am luat pe cineva, dar iese cu copilașul pe stradă. Acum vă dați seama că nu pot să-l izolez, locuiesc acasă, nu pot să-l izolez dacă se întâlnește cu un vecin sau o vecină sau alt copilaș, nu pot să-l izolez. Pe de altă parte am auzit și foarte multe drame în jurul meu, drame de oameni care au decedat, de bunici care, nu numai bunici, și oameni adulți, că în general aici e lovitura cea mai mare, cei în vârstă sau cei trecuți de o anumită, nu neapărat în vârstă, că sunt și oameni maturi care au fost infectați și care au resimțit boala. Eu, pentru moment, o să mă descurc cu bona, am căutat o bonă și am noroc de acest ajutor, dar sunt cu sufletul în două, atât gândindu-mă și la cei care suferă, care ajung în spitale, că acolo este problema, că cei care ajung în spitale, e clar că sunt afectați din punct de vedere medical, dar pe de altă parte o să mă gândesc, copiii de astăzi, peste 20 de ani, 10-20 de ani, vor fi adulții care în momentul în care vor resimți traumele sau le vor expune, le vor aplica pe ceilalți, cei care astăzi, de fapt, trec dintr-o situație de abuz, de maltratare, de orice vreți din asta. Îți mulțumesc, Cristina. Lipsa de atașament emoțional din perioada asta, sigur că se va vedea mai târziu. Dar judecata autorităților și oamenilor spune, domnule, hai că poate încercăm să iasă lucrurile bine și recuperăm. Așa o fi. Florin, bine ai venit la România în direct. Bună ziua. Mă audeți? Da, te ascult. De care parte ești? Eu cred că nu se poate una fără alta. Adică cum? Sunt bucuros că încă ne mai suntem în situația în care putem să punem problema că avem de ales. Mie mi se pare că dacă o ținem în ritmul ăsta și cu rata de îmbolnăviri, în curând o să ajungem, este o statistică, dacă profesorii aia se îmbolnăvesc, e statistică că un număr din ei nu o să treacă peste boală. Și atunci eu aș ridica o altă problemă care mi se pare mult mai importantă, e calitatea în online. Iar, e așa și așa, adică dacă sunt copii mai mari, e calitate mai bună, pentru că au capacitatea de a face niște lucruri cu ei, cu cât copiii sunt mai mici, calitatea e mai prostă, cu variabile diverse. Cu variabile esențiale care sunt profesorii. Da, care își fac sau nu își fac treaba. Unii și-o fac, alții nu. Aici suntem. Păi aici suntem, dar ce mă împiedic Ministerul al Învățământului? De exemplu, să cer toate înregistrările de astfel de ore să fie ridicate undeva pe un server și să văd și eu măcar că orele alea sunt complete? Adică prin sondaj să facem o verificare, o inspecție la oră? Prin sondaj pot să fac inspecție la oră, să văd și eu niște ore cum au fost făcute. Dar e foarte simplu să văd durata orei, că în loc de 40 de minute a fost 15. Da. E și asta un punct de vedere. Da, nu știu cum să face verificarea. Cred că e ultimul lucru la care se face niciuna. Din punctul meu de vedere, nu. Știi cum ar funcționa mult mai ușor? Că asta implică o cheltuială. Să ridici milioane de ore pe servere e greu. Dar cu un telefon verde, cu un tel verde, făcut în toate județele, pentru părinți, că află părinții, până la urmă știu, și să spună, uitați, la ora cu tare s-a întâmplat cu tare lucru, cu tare, cu tare. Și văd câte sesizări se strâng în timp, după care pot să iei niște măsuri. Adică lucruri avem la îndemână. Asta pentru a-i penaliza pe cei care nu-și fac treaba, dar pentru a crește calitatea. Păi și pentru a crește calitatea, mie mi se pare că fițicile alea care au fost trimise la părinți să le semneze că vor împiedica prin orice mijloc să se facă înregistrarea orelor, mi se pare o aberație cruntă. Da, aia e Autoritatea Națională pentru Protecția Datelor Personale. Eu cred că e un pic excede autoritatea respectivă, dar mă rog. Adică în momentul în care faci o oră online și să spui că nu poți să o înregistrezi, să o folosești, asta mi se pare că dai foc la valiză singură, adică ai instrumentul, ai înregistrarea predării și tu să nu faci disponibilă elevul să se mai poată uita pe ea. Da. Aici asta mi se pare că ai ceva și renunți la el prea ușor. Aici, ok, poate vrei să tai niște lucruri, dar ar trebui să lași doar pe profesor.
Îți mulțumesc tare mult. Ar trebui să lași doar pe profesor, pentru că, atenție, această lipsă de înregistrare are și altă noimă. Să-i protejezi pe niște copii care ar putea fi puși în situații dificile. Trebuie să cântărești foarte bine aici. Dacă o înregistrare cu un copil aflat într-un moment delicat e tăiată de acolo și pleacă pe internet, unul care nu știe să răspundă sau ceva de genul ăsta, pus într-o situație dificilă, pus pe TikTok și să ajungă bătaia de joc a foarte multor altor adolescenți, să zicem. Emilia, bine ai venit la România în direct. Bună ziua! Eu aș începe cu o întrebare. Ce facem cu medicina online? Da, nu știu. Când facem emisiunea cu medicina online, îți răspund. Am văzut sisteme, am văzut oameni pentru bolnavi cronici, își fac analizele, oameni care, mă rog, se preocupă, firme private. Ai vrea medicină online, înțeleg, în sistemul de stat? Nu, nu, nu sunt de acord cu medicina. Faci orice, dar nu medicină online. Adică, astea sunt niște doctori pe mâna cărora vom ajunge și eu nu știu cât de competenți vor fi ca să ne trateze ei. Pe stat văd că nu-l interesează aspectul ăsta. Poți să faci, am și eu copil student, pe altă ramură, dar cu toate sunt de acord online, dar nu cu medicina. Dacă pandemia asta va dura ani de zile, copiii ăștia vor face online. Eu știu niște studenți care merg în spitale, chiar și în timpul pandemiei. Voluntarii? Nu voluntarii, nu, am văzut copiii la cursuri. Mă mai și eu pe Instagram, să știi. Și am sunt văzut... foarte, foarte puțini care sunt acceptați în spitale. Am înțeles. Nu pot să-ți dau o soluție. E o întrebare pe care ai ridicat-o. Poate că cineva din minister o să te audă. Știu că universitățile au autonomie, dar în momentul ăsta am văzut că ei pot da o mână de ajutor la DSP-uri. Măcar acolo de ar reuși să facă ceva pentru urmărirea epidemiilor. Emilia, îți mulțumesc! Da. Nu mai avem timp acum, din păcate. Știu ce ai fi vrut să spui, sau bănuiesc, dar... Ediția de astăzi se încheie aici, fără a avea un rezultat pe care nici nu l-am căutat, pentru că e imposibil să avem un rezultat într-o clasă, dar rămite într-o țară. Asta e marea dilemă și vom vedea lunile următoare dacă nu cumva, din punctul meu de vedere, statul va trebui să fie cumva mai implicat în această chestiune decât să lase să ia o decizie neunitar aici. Și asta, de fapt, cred că aștept în lunile următoare de la... guvernele României, care or fi. România în direct se încheie aici. Sunt Cătălin Striblea, vă doresc spor la treabă. Participă la România în direct de luni până joi, de la ora 13:15 la Europa FM.